Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod de Skywars. Aici suntem cu Mario YouTube, IT, și cu Edi YouTube și cu Step YouTube. Hai pe Mystic ăla, Mystic, proste. Hai. Da, și gata, am intrat. Am jucat astea. Hai mă, că și așa putem să filmăm o grămadă. Putem să filmăm o grămadă. Da, mă? Da, bă. E unul lângă mine. Da, facem. E din. Da. Ce? Da, bă. Bă, tu-ți dai seama? Sau cu buze. Sau cu. Nu, lângă mine știi 1, 2, 3 ori mai mulți. În 20 de secunde. 7, 6. Bă, știi care e faza proastă? Da. Nu știu. Unul e jos. S-ar putea că n-am chest play. N-am. Mai e și jos, bă. Aia, e. Am mai mult de viață. Eu știam că e jos. Eu uite ce are ăsta pe el. Uită-te și tu la asta. Are buz de diamond. Chestui de diamond. Ce mă crezi că numai tu ai ouă, mă? N-am mă, ca și ouă. Vino, dar vezi să nu-i dea ăla. Hai că-ți țin eu ocupat. Nu știu ouăle tale. Vii? Bă, ăsta mă aruncă. Vezi că dă ăla acolo. Da, nu, n-am. Stai. Unde? Stai. Iedi, dă-te, are. Dă-te că dă ăla cu el jos. Băi, ai ouă. Ce? Ăsta cred că are hack. Stai. Uită-te și tu de... da, se poate nu ăsta. Se poate. Da, se poate. Da, a ieșit. Bă, proștilor, nu mai intrați direct acolo, veniți după mine. Mă vedeți? Nu, proștilor, că te duce direct la Skywars. Da, uite serverul de Skywars. Da, e pe... Sunt de ăsta. Hai mă, intră. Hai mă, napi. Gata, am intrat. Iată-l pe mare acolo, e de acolo. Da, bă. Da, bă. Da, dar eu am murit ca prost, că a venit un hacker peste mine. Da, dar norocul meu, că îl ziceam pe un sumer. Suntem 9 din 9. Da, așa e. Nu știu și pe copaci. Da. Eu cred că mă duc, iau chestul și am plecat. Chestul de diamond.
Da, știi că nu ți le arăt până... Am omorât pe unul. Uităm cine e în mijloc? Ar. Am luat subiectul. Care? What the fuck, m-a omorât. Eu am murit. Bă, dar de ce nu vă faceți timp? Nu faceți timp deloc. Nu faceți timp. Dar de ce nu vă faceți timp? N-aveți voie. Doar el de azi. Ăla m-a omorât pe mine. Ăla m-a omorât pe mine. Ăla m-a omorât pe mine, Zavra. Da, hai bine. Stai că nu se uită. Nu se uită, se uită încet. Dar vezi că mai vine unul peste. Stai. Stai, mă. Dă-i. Gata. Bravo. Vezi că mai ești tu. Ba nu. Mai ești cu ăsta și cu... Bă, vezi că s-ar putea că o să vină unul la tine. Unul cu... Stai, cu nabul ăsta. Ei, eu așa. Bravo. Vezi că mai e unul, îl vezi? Are... ăla. Vezi că mai poți să dai cu asta. Wow. Hai bă, că dacă îi dai una, s-ar... Da. Nu, să uită încet. Stai că... Dar ăsta și el cu felie. Vezi că poți să dai cu săgete în el, cred. Stai cu și cu pro. Vezi că s-a afectat. Sau, stai. Ma. Bum! Tot nu s-a oprit săgeata. Cred că ăsta are hit. Cred că ăsta are hit. Cred că ăla are hit. Da, are hit, da. Cum mai bai să stea? Aici. Și nu îl nimeresc săgetile. Adică să opresc. Era băiatul acel de mare. Vezi că s-ar putea cu ceva. Sau nu, n-ar nimic. Vezi. O să dai cu arcul sau cu ceva în el. Hai, vedem. Oh, bravo, Mario. Da, aici e. Hai mă, veni chiar pe aici. Tot, pe acolo. Scoada, intrăm pe Pokémon. Sau Nether. Pe Pokémon, mă. Haide. Nu, n-am. Hai, mare. Pe Pokémon. Nu mai. Acum nu mai vreau pe natură. Pari. Vedeți? Stai acolo. Bă, ce avantaj ai, prostule. Stai acolo. Nu, stai acolo și zice că dacă vine unul peste tine, tu stai acolo. Da. Da, poate să oh, poate să aibă. Da. Nu, mă enervează că sunt prea îndepărtate. Fără.
găsească rețeta. Suntem fix pe gaură. Și m-am fix pe gaură. Dar nu mă duc, nici dacă e bine la tine. Azi a pus padrul la Luciana pe mine. Și n-a fost la piscină. Dar nici eu n-am fost și nu mi-a pus padrul. Nu a fost. Da, dar nici n-a fost la piscină. Eu nici n-am fost atent la ora așa. Cal negru. Am căzut fix pe... Am căzut fix pe gaură. Pantaloni, șabele. Am 3 golden apple-uri. Cine are? Eu. Da, să știi. Ba da, prostule, eu încet. Ba da. Nu, ce play? E, mă, la mine e. Și deasupra e. Deasupra la asta sunt cedele. Voi de ce nu zice și mie? E, bă, vezi că vine ăla pe tine. Au. Nu zice, bă, vezi că vine ăla pe tine, nimic. Dar mă ăsta, că tot se uita la mine. Mario, vezi că vine Lady Gamer la tine. Bravo. Bine ai fost. Nu avem voie. Hacker. Normal că e hacker. Uite-te și tu la hacker-ul. Nu vezi că vine la tine prostul ăla pe care m-a omorât. Vine prostule, e în spatele tău. Iată la ce. La mine. Haide mai repede. Pokémon. Haide, haide. Hai, nu intrăm pe mine. Gata, ai intrat până vineai tu. Eu n-am mai intrat. N-am intrat. El aștept pe căuțul meu și intră. Scrie. Asta eu înseamnă că pot să intru. Bă, și mie merge bine. Dar mie merge bine mereu. Nu. Eu
eu ce-am. Da. Haide, mă. Eu n-am găsit nimic. Nu, nimic. Deci, nu. La mine. La mine. Ok. Măcar mi-a mai trecut habar n-avea ce eu. Uite-ne. Eu am 12. Hai să fii. Nu. Chestii de alea, chestii de alea. A venit unul pe mine. L-am omorât. Și fără armură, fără nimic l-am omorât. Yes. Mai vine un prost care m-a omorât pe mine atunci. M-a omorât. Da, Eric. Pe mine m-a omorât prostul ăla. Haide, intrăm pe un make de ăsta, o vezi? Așteaptă-mi un make ăla. Haide, hai. Da. Haide, hai. Hai să intri, intră-mă. Păi nu, hai, gata. Ai ideea cu bun. Leantule. Hai că ai e din nu pot să mai intre. Da, e din nou, pot să mai intre. Eu am o pereche cu pantaloni liber. Da. Păzile. Din nou gaura. Și eu. Nu, mă spate că... Da, aici voi închide și episodul. Sper că v-a plăcut mult să mai